Vastul univers ne umple de admirație, iar viața pe pământ este uimitor de complexă. Cum au venit toate în existență? Cartea biblică Geneza arată că există un creator. Însă relatarea despre creație este deseori greșit înțeleasă sau considerată o simplă legendă. Este plauzibil ceea ce spune Biblia despre originea Universului? Oamenii de știință estimează că vârsta Universului este de 14 miliarde de ani. Acest lucru înseamnă că Universul, inclusiv Pământul, a avut un început. Același lucru îl spune și Biblia. În Geneza 1:1 citim: La început, Dumnezeu a creat cerurile și pământul. Relatarea nu spune când sau cum a venit în existență Universul. Mai degrabă, ea descrie ordinea în care au fost create lucrurile de pe pământ, pe parcursul a 6 perioade de timp, sau zile, cum le numește Biblia. Au fost acestea zile a câte 24 de ore fiecare, așa cum cred mulți? Nu. Termenul ebraic folosit în Biblie pentru zi se poate referi la intervale de timp diferite. Geneza chiar vorbește despre cele 6 zile de creare ca despre o singură zi, ziua în care Jehova Dumnezeu a făcut pământul și cerul. Foarte probabil, fiecare zi descrisă în Geneza capitolul 1 a fost o perioadă extrem de lungă. Și perspectiva din care este scrisă relatarea este importantă. Scriitorul descrie evenimentele ca și cum ar fi fost văzute de cineva de pe pământ. Dacă ar fi existat un martor ocular, el ar fi văzut că unele evenimente care încep într-o perioadă continuă să se desfășoare pe parcursul următoarelor perioade. O lumină difuză pătrunde în atmosferă, diferența dintre zi și noapte devenind vizibilă. Pământul este acoperit de ape și de o masă densă de vapori. Masa de vapori se separă de apele ce acoperă pământul, între ele formându-se un spațiu, adică cerul. Apele încep să se retragă și apar uscatul și primele plante. Atmosfera se limpezește mai mult, astfel încât soarele și luna devin vizibile. Dumnezeu creează animalele marine și zburătoarele. Iar în a 6-a zi, El creează animalele terestre și primul cuplu de oameni. În armonie cu relatarea din Geneza, alt pasaj din Biblie spune: Orice casă este construită de cineva, dar cel care a construit toate lucrurile este Dumnezeu. Cu toate că Biblia nu conține informații științifice detaliate, relatarea biblică despre creație este logică și pertinentă. Biblia oferă răspunsuri logice și pertinente și la alte întrebări importante. A fost creat pământul cu un scop? Care este sensul vieții? Ce ne rezervă viitorul? Pentru a afla răspunsul Bibliei, accesează jw.org sau completează formularul online pentru a fi vizitat de un martor al lui Jehova la ora și locul convenabile pentru tine.